Doamne, dă-ne oamenilor care ne-au adus aceste jucării speranță și dă-le putere să mai ajute alți oameni. Amin. La 5 până la 9 eram acasă și tot așa, și, dar nici nu aveai posibilitate, ce ești fășei, vine acasă, mâncare și iepi, și iepi, și iepi, comunală, nu reușești să treci. Și am încercat de multe ori la asistența socială, mi s-a spus că nu avem contract de locațiune. Și n-am tot primit, peste 3 ani de zile, n-am primit nimic, că nu avem contract de locațiune. Am încercat și pe o metodă și pe alta, adică tot încercam cu scrisori, cu întrebări de lor și n-am reușit. Și am venit la ANI, mi-am căutat cazul ca să pot să-mi fac un contract de muncă, de lucru, de casă. Contract, adică când dă locuința în închirie, adică persoane care, chiar dacă mă duc la gazdă, adică domnul trebuie să aibă document pe casă, ca el să poată face un contract de locațiune. Și iată așa, am încercat și am intrat la grădiniță. Eu ce am pe dânși la grădiniță, potat cu mine, adică lucram cu dânși la grădiniță, tot dacă lucram în servitare. Și așa am lucrat iarăși din nou, 2 ani și ceva, până și dus în clasa 1, până și i-a ridicat-o alea. Și a început să ne-am mutat aici la Țânțăreni. Am găsit ca să stăm aici la Țânțăreni, ca să stăm la gazdă. Am scris o scrisoare lui doamna Galina Dodon odată. Mie i-a venit tot 2 ani în urmă și mi-a ajutat, adică mi-a oferit ceva lemne, nu fac chestia. Și tot așa, puțin un pic, mi-am ridicat în șerțișoară. Deci creșteți 5 copii singuri? Da. Trebuie să-i hrănești, trebuie să-i îmbraci și e foarte greu. Foarte greu. Salariul dumneavoastră fiind? Salariul fiind 3.000 de lei, ăsta nu-i salariu, că nici nu-ți ajunge. Plătim comunale 1.000 de lei. Mi-le-s iarna că plătești comunale 1.000 de lei și rămâi cu nimic. Păi în buzunar, trebuie să stai de pe un salariu, pe altul nu reușești să stai. Și stăm totodată, adică, e ca vara, mă ocup cu pasări, tai o pasări, mă duc la piață, vin acasă. E ca așa ne putem întreține câte un pic, altfel. Dar cumpărați și hrana pentru păsări? Și cumpărăm și hrana pentru păsări, creștem păsările, le cumpărăm, că trebuie să ne hrănim cu ceva. Că e greu. Cu un salariu de 3.000 de lei, vă spun sincer, foarte greu. Întreținut, e ca școala să începe, iar și are bani. Unul 300, unul 200, 3.000 de lei în Republica Moldova, 150 de euro, să le fac o mică paranteză la frații, da, care sunt psihotare, că nu sunt lei românești, sunt lei moldovenești. Da, și e foarte greu, adică imposibil de trăit. V-ați rugat pe Dumnezeu? Da, la mine copiii îmblă la cantină, la... Aici este o cantină pentru baptiști, adică fetele. Și la mine copiii îi frecventează la creștini, adică avem... Adică tot se roagă.
Nu avem, adică suntem în ajutor, adică chiar dacă avem noi o bucățică, că dacă ați venit cu doamna Rodica, o cunoașteți, nouă când i s-a oferit, chiar doamna Galina ne-a adus, eu am dat la toți care au avut nevoie. Deci ei și ne s-a oferit și nouă, noi am dat și noi, că... De ziua știi cum ce și-l de unde ei îți adaugă. Și așa că Rodica, atunci că nu cunoșteam, pur și simplu m-am dus și am luat copiii, ca și Corina era de față cu noi, ne-am dus și am dus și ei. Și ei și ne s-au oferit și nouă, le-am dus la cuiva să mănânce. Ați împărțit și cu alții? Da, împărțit și cu alții, că eu știu și ce am tras eu. Și adică noi, dacă avem posibilitatea ăștia, mă rog, fiecare cum poate. Nu înțelegem, Domnul, că suntem țăgoși, dar rest, cred că să ne înțurcăm. Uitați-vă, doamna Veronica, datorită copiii s-au rugat, nu suntem răspuns, răspuns la rugăciunile copiilor. A, mică n-are când eu lucrez, ei ne mult frigentează, ei se duc, învață acolo. Am dat slăviți pe Domnul, că cunosc. Cum să ce înseamnă, știm ce înseamnă rugăciune, adică că avem e pe chiar și cărți, manuale și da, nu suntem departe de totul cum ne rugăm că sănătate principală să avem. Noi am venit cu darul din partea lui Dumnezeu. Puteți să mergeți la microbus să ne ajutați? Da, nicio problemă. Chemați și fiți atunci. Mulțumim din suflet că i-ați adus bucurie în casă. Câteodată, într-adevăr, era foarte greu. Să crești 5 copii, foarte greu. Să vă dea Domnul sănătate, să vă puteți să mai ajutați pe cineva care au de voi. Tot timpul strigăm de ajutor, dar nimeni nu te aude, numai Dumnezeu. Câteodată te rogi dimineața, te ridici și te rogi să ai bucățică de pâine la copii. Clar că Domnul te aude. Oricum cineva a zis că e de poartă. Și vă dea Dumnezeu sănătate și să aveți putere să mai ajutați pe cineva să dea Domnul, băieții care o, frații care au pus mână de la mână și au ajutat să mai ajute. Că este au putere că Domnul o să răsplătească. Și vă mulțumim din suflet. Doamne, îți mulțumesc pentru că au venit acești oameni. Îți mulțumesc că ne-au adus aceste jucării. Amin. Preobiți frați și sorori, vrem să vă mulțumim din tot sufletul pentru că sunteți alături de noi, de Republica Moldova, de oameni în suferință și dorim din toată inima că Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă răsplătească în mir. Și ne rugăm pentru voi ca Dumnezeu să poată, prin voi, să faceți și în continuare fapte bune. Deci, oricine privește acest video, vreau să vă spun că Casa de Milostenie doar este un instrument în mâna lui Dumnezeu. Noi nu avem nicio atribuție la faptele acestea bune, acestea nu sunt faptele noastre bune, acestea sunt faptele bune a fraților care sunt în afara țării, care nimeni nu-i cunoaște și nimeni nu știe, doar îi cunoaște Dumnezeu. De aceea vreau să vă mulțumesc și vreau în continuare să știți că suntem alături de voi, ne rugăm și Dumnezeu să vă binecuvânteze și Dumnezeu să vă răsplătească. În Republica Moldova sunt mii și zeci de mii de astfel de familii, de ce vă rugăm să fiți alături de noi prin rugăciunile voastre și Dumnezeu să ne îndrepte acolo unde strigă cu adevărat la Dumnezeu și se merită de ajutat.
Așa că vă mulțumesc din toată inima, din tot sufletul, pentru că astăzi am avut posibilitatea să intrăm la această familie, la această mamă nevoiașă care își crește singură 5 copii. Nimeni nu știe lacrimile ei, nimeni nu știe suferința ei, doar Dumnezeu cel de sus. Așa că noi suntem alături de voi, vă îmbrățișăm, vă dorim o zi binecuvântată, o săptămână binecuvântată, un an binecuvântat de bunul Dumnezeu. Slavă, glorie, cinste să-i aparțină doar lui Dumnezeu. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi. În numele Domnului Iisus Hristos vă binecuvântăm. Amin. Putem să spunem amin. Amin. Nici n-am cuvinte. De Dumnezeu salutare la toți care pe mână la mână și au posibilitate să ajute. La revedere, vă mai așteptăm! Mai bine! No!